spart mințile și încerc să vorbesc mai încet. Să lasă, nu contează, doar nu purtați căști, că eu am purtat și nu e ok. Cât de tare e volumul ăsta? Oh, da, apa nu v-am spart urechile, e ok, doar eu mi le-am spart. Ok, 31. Ok. O să facem... Ok, stop. O să facem cu 38 și apoi cu 39, pentru că nu știu cum ați zis unul după altul, nu știu, habar n-am. Că să fie așa. Deci cât am zis? Deci 21 este până aici. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 38. 38, ok. Oh my god, chiar alegi bine! Ce să zic? De asta e la ce pagină e, că nu știu. Nu știu. Ok, deci prima pagină, a doua, nu penultima, ok. Doua, de asta. Chiar alegi bine, nu știu, ne alege atât de bine. Are ceva cu mine. When Nu, n-alege bine. Îmi retrag cuvintele. Sau cu fată cu păr negru pentru că misilă să-l fac cu altă culoare. Pentru că cine naiba flashează culori? Ok, ice. Așa. Cine a zis că e cute? Hai să cineva că e cute. Ok, nu o să mai punem imagini astea, deci ignorăm și trecem la următoarea pagină și aia care sunt următorii ochi normali de om, ăia îi punem. Ok, perfect. Ca să nu stricăm ceva. Ăsta va fi un personaj mai realist. Ce nu mai e realist? Ok, gata, trebuie să fac ochii albaștri. Nu arată bine cu chestia albastră acolo. Asta nu e bine. Gata. Perfect. Așa, remove pentru că nu avem nevoie de așa ceva. Să avem. Punem, ok. Nu știu, nu-mi dau seama că filmez. Și, na, ia gura pe altă parte. E foarte drăguț, să știți. Aveți gusturi bune. La numere. LOL. Voi aveți niște gusturi prea bune la numere, deci nu știu să vă zic. Pun ochelari? Nu, nu vreau ochelari. Accessory middle. Tot astea sunt. Ok. Trebuie să vedeți în locul 39. Cred că o să fac cu aceleași... Mai bine nu. Mai bine nu. Băi, alegeți prea bine. Nu știu ce să vă zic. Am niște abonați excelenți. Toți. Nu doar unul, să nu ziceți că acum zic doar de unul, zic de toți. Pentru că toți sunteți abonații mei. Cred că arată pe mine să luăm niște pantaloni. A doua,ros. Arată bine. Hai, mă. Să mă joc cu mine. Tot va trebui să-i pun de-alea. Ok. Și trebuie punem pe ăștia pentru că, na. Aoleu, de ce intră mereu? Doamne, eu am zis că nu vreau de asta. De ce nu zice nimeni mai mult să treacă pe aici? Ziceți numere mai mari. Nu prea-mi place. Mi-a plăcut asta. Ok, avem o șansă, doar o șansă să punem ceva mai în față, ok? Nu se pune. Că am pus-o mai în față. Deci, nu știu cine a zis așa. Numărul ăsta de la zis prea bine. Extraordinar de număr. Nu știu cine a inventat numărul ăsta, nu știu ce oricui este, nu știu cine l-a vrut vreodată în viața lui, dar îmi place, e drăguț, ok? Deci ai decizii bune. Toți aveți decizii bune. Și na. Aveam de gând să fac un glumă, dar nu sunt sigură că vreau să-l fac. Asta scriu, aleg ce vreau eu, doamne feri. Uite ăștia de la McDonald's. Ui, ui. McDonald's. Aoleu, cu McDonald's.
Oare pot să-i schimb culoarea? Stai puțin, stai, trebuie să încerc asta. Uite pe McDonald's în picioare. Oh my god, nu mai pot. Ok. Outer, îi punem tail pentru că presupun că tail ar trebui să-i punem. Na, wings rămâne. Bine, cu care mă ocup eu cel mai bine. Mie nu prea place că îți acoperă părul din spate. Mă enervează pe mine la aripi. De-aia nu prea port eu ca loc. Vreau să mi se vadă ocul foarte bine, să nu se vadă nicio aripă. Dă un colo de aripă, ce doamne. Aia construiești și mie ocul, eu ocul meu. Ok. Să nu zici că asta e tot. A fost atât de ușor. Efecte, ok? Mă gândesc că a fost atât de ușor și îmi place mult, e drăguț. Gaură neagră. Foc, fum. Nu știu, una din 10, cred că un băiat mi-a dat-o. Cred. Nu mai știu. Băieții, ok, asta așa, e bun. Ok. Și ce pică nu e orfa fată, el se face singur fată pentru că, uite că e fată. Personajul, adică se face el fată. Oh. Pentru că, na. Ok, ăsta este corpul. Stați. Că nu-mi dă așa bine, vreau să se vadă așa. Cu papucii de la McDonald's. Ok, lăsați-mă o secundă. Ok, mă mulțumesc că ați fost activi. Vă mulțumesc că mi-ați dat să fac papucii de la McDonald's. Și cam atât. Și cam atât. Ciao!